cu zâmbetul pe buze în Asia Express, încercăm să o ducem fără niciun stres. Eu sunt gospodiva, iar ea este Miss Bunii Litoral. Am simțit că avem aceeași energie, același vibe, același fel de a fi. A fost o chimie. Pe ceapă m-am suit. Pe ceapă m-am suit. Știi, și pentru că ea râde la toate glumele mele, indiferent cât de proaste sunt. Da, e o redescoperire. Înveți să trăiești în prezent, înveți să trăiești cu tine, cu celălalt, să urci scările, să vomiți într-o pungă, dar să mergi înainte. Și să cânți la final, adică asta mi se pare maxim. Din starea în care eu am crezut că va muri, efectiv, ea ajunge sus după 200 de trepte și începe și cântă. Adică mai mare soldat decât ea, iartă-mă. Așa ne dorim să fim competitive, dar nici să nu ne aruncăm și să devenim încrâncenate. Cu nervii stăm bine. Da. Prima! Da, eu am citit biblioteci de cărți din astea motivaționale. Nu vezi ce, eu am citit Biblia și mă simt pregătită. Sunt și foarte credincioasă. Și, noi, și eu. Uite, și asta, și asta ne leagă. Că plecăm cu Dumnezeu la drum, da. Știi? Consider despre mine că sunt o femeie foarte puternică și vreau să-mi demonstrez că pot. Că pot orice pe pământul ăsta. Dar nu am crezut vreodată că voi suferi din cauza căldurii. Nu vreau să sfârșesc pe aici, adică... Aseară ne-am rugat o oră pe ceas de niște oameni. Okay. Can we come? Să ne primească, să dormim și a trebuit să ne verifice crezând că suntem criminale, hoațe. Noi sau oricum ceva. Părem niște hoațe. Da, exact, adică... I'm gonna cry because it was a long, long day. Hard day for us, we didn't eat. Thank you, mama. Nu cred că o să mai putem trăi așa ceva. Este un... Și fiecare zi aduce cu ea atât de multe surprize. Și probele sunt unele atât de mișto. E o provocare imensă, parcă ești într-un film din ăsta de acțiune tot timpul. Cred că toți își doresc să se întoarcă învingători, nu? N-ai cum să pleci la un concurs, să zici, nu contează, vreau, dar contează doar drumul, e călătoria. Nu, contează să-ți dorești să ajungi premiant. Doamne ajută!